Fest, împreună cu colegii mei. El este Coco, dansator profesionist, de dans țigănă și percuție corporală. El este Marton, Deju, Ianuș, Serbia și Ovidiu. Suntem colegi și ne simțim foarte bine împreună. Molnar Alexandru. Meseria mea, normal, e ciopitor în piatră. Petean Francis din Cojocna. Altă meserie n-am decât muzica. Când era vârsta de 10 ani, la acordeon. Titi Alexandru, Lala, din Cojocna, contrabasist. Așa, te facem un film aici. Facem un film. Film de la pe care îl vezi la televizor, știi? Da. Ăla filmează chestia aia. Amândouă, și aia de acolo și asta de aici. Numele meu este Andrei Georgescu și sunt coordonatorul Meșteșugar Boutique. Meșteșugar Boutique este o rețea de întreprinderi sociale construită de Asociația Romano Boutique. Da, că și-l bate! Faceți, ia poze! Mă numesc Iosif Laco. Lucrez ca și mediator școlar în cadrul școlii gimnaziale Cojocna și totodată sunt consilier local la Consiliul Local Cojocna. Yes. Should you start? I think you should start. Okay, I start. We are Glimt. So we are furniture designers, and we travel the world, and together with craftsmen we help them develop new products. So this is what we're doing in Romania right now. Am învățat de la părinții mei, care la rândul lor au învățat de la părinților. Deci am moștenit-o din moș strămoș, meseria asta. Am pornit undeva prin 2010 de la nevoia sau din dorința de a studia și de a descoperi comunitățile în care încă mai există meșteșugari romi în România și care încă mai practică meșteșugul ăsta tradițional. Și atunci ce am făcut e, timp de 2 ani, am mers prin comunități în întreaga țară pentru a descoperi meșteșugarii ăștia și pentru a crea o rețea de meșteșugari la nivel național. În cazul specific al lui Zoli, cum s-a întâmplat a fost că am venit aici în comunitate printr-o recomandare de la Consiliul Județean Cluj, care ne-a spus că în comuna Viișoara există împletitori. Am venit la primărie, am vorbit cu primarul ne-a spus că într-adevăr există. Primarul mi-a zis că de asociat, Boșul din Tughicenul, că e ridici. Mă vedeam, mă duc cu Boșul în sat, la vânzare. Am inițiat o întâlnire, să zic, cu meșteșugari din comunitate. Au venit mai mulți oameni, mai mulți meșteșugari care pretindeau că știu să-mi plătească obiecte din răchită. Le-am dat o probă de lucru, un coș, și le-am zis, uite, faceți coșul ăsta, vă așteptăm peste o săptămână cu el făcut și îl cumpărăm, oricum ar fi. Nu contează că e exact ca ăsta sau măcar să fie asemănător, să vedem cum lucrați. Și Zoli a fost de departe cel mai serios, a avut cele mai bune coșuri, a fost cel mai deschis pentru orice fel de colaborare. Nu, zice, faceți că e 5 bucăți. 15 bucăți vreau pe săptămână, ce vine miercuri, că eu aici în față la primărie și eu vă dau bani și iau coșurile și vi le duc. Ce să vezi tu, că niciunul. Eu m-am dus, da, am zis la soțul cum arată, așa, Zoli. Am făcut 5 bucăți, o mai venit un țigăn cu uș, dar era nu așa cum a fost, că era tare urâtă. Eu dat 500 de lei, domnul Marius. Și, da, 500 mă. Și la țiganul i-a dat 50 de mii de aia vechi. Și așa am intrat.
N-a zice, săptămâna ce vine iar, venim și vă căutăm și apoi așa am intrat la București. Prima dată cu domnul Andrei. Păi după aia a fost și domnul. De atunci au intervenit, au umblat, mi-au deschis cooperativele astea, meșteșugărească. Deci tot plânie pe la București. Avem 2 ani de că suntem cu București. Sigur, asta e al 3-lea an. 3 ani de când. 3-lea an. Și atunci în felul ăsta am descoperit pe el și pe familia lui. Sunt dintre asta e moștenire, de la moș strămoși. Părinții noștri sunt romi și noi cu dansul, cu varta. Știți că romii sunt cei mai buni lăutari, cei mai buni dansatori. Muzica e mai mult ca meserie, cu asta am crescut. Cu asta am crescut. Și orice meserie ca muzica, eu nu văd altă meserie să mă pasionează, adică să-mi placă, decât muzica. Că în casa noastră era tot muzicieni, bătrâni și de mici, cu ea am crescut cu muzica. Și tradiția asta. Și asta era tradiția noastră. Aș vrea să spun că dacă am vorbit de lăutari, în 62, Cojumna era un fel de Clejan din sud, format din 100 de muzicanți. În 82-84, la Cântarea României, din nou, cu premii naționale luate de acei muzicanți, 70 de muzicanți s-au prezentat. Din păcate, la ora actuală, există foarte puțini muzicanți, pentru că situația s-a înrăutățit în ultimii 20 de ani față de ce era înainte, pentru că fiecare întreprindere asigura instrumente muzicale. Deci cea mai mare problemă este instrumentele muzicale sunt foarte scumpe, iar foarte mulți copii nu-și permit, sau părinți nu-și permit, având în vedere situația care s-a întâmplat de la 89 încoace. Foarte mulți n-au un loc de muncă, deci n-au posibilitatea de instrumente ca să învețe efectiv. În fiecare combinat avea ansamblu și muzicanți, lăutarii efectiv făceau parte din acele ansambluri. La noi nu știu ce să spun, dacă gândești că pierde tradiția asta, meșteșugurile astea. Nu se pune bază la noi în țară. Mi se pare ceva absurd. Și atunci am zis noi că hai să începem cu o mapare a comunităților din România, să vedem ce feluri de meșteșuguri se mai practică în România în momentul de față, meșteșuguri tradiționale rome, și cam cât de conectate sunt meșteșugurile astea de tradițiile și obiceiurile comunităților în care se practică meșteșugurile respective. Și cam asta s-a întâmplat în primii 2 ani de zile, efectiv partea de descoperire de meșteșuguri, descoperire de comunități, de meșteșugari, de produse, tehnici de lucru și așa mai departe. Urmând ca mai apoi să încercăm să creăm o platformă care să vândă toate produsele realizate de meșteșugarii romi din România, să le scoatem cumva în piața de larg consum, să le facem foarte accesibile pentru oamenii de rând, care în mod normal nu interacționează neapărat cu produse de genul ăsta. Și prin asta să rezolvăm 2 probleme majore. Una, să oferim locuri de muncă meșteșugarilor din comunitățile respective și 2, să promovăm tradițiile și valorile meșteșugarilor romi.
și ale culturii române în același timp. Noi suntem apreciați mai mult afară. În Japonia, în America, în Canada, în Europa, pentru că noi am avut diferite colaborări, foarte multe colaborări. Cu Cirque du Soleil din Canada, am avut cu Opera Carmen din Franța, foarte multe turnee în Japonia și foarte multe banduri din Slovacia, din Austria, din Ungaria și așa mai departe. Ne dorim ca să fim mai recunoscuți în România decât afară, pentru că noi oriunde mergem, noi nu reprezentăm India sau nu știu ce altă gen de țară. Noi suntem români, noi ne-am născut în România, noi reprezentăm România, noi oriunde mergem ne mândrim că suntem români, ne facem talentul, meseria și așa mai departe. Strămoșii noștri ne-au dat nouă din sânge, pentru că e un fel de ritm. Dacă vă gândiți bine, e o percuție care unii oameni o fac la, nu știu, un percuționist o face la tobe, deci orice percuționist o face pe tobe, noi o facem pe corp. De asta se numește body percussion, percuție corporală. La filmele gândesc eu și cu colegul meu și ne ajută și băieții, bineînțeles. I don't know, it was the first time we went to do something like this in Europe, and the Roma situation in Sweden has been pretty problematic as well, like for a lot of writings in newspapers and stuff like that, so we wanted to go and see it ourselves and maybe give it another, we call it, like perspective, yeah, for the people, so don't just read in the Swedish There's newspaper. A lot of negative publicity in the media in Sweden. Și o altă problemă e că dacă vrei să vinzi obiecte, chiar și pe cele tradiționale, dacă vrei să le vinzi legal în economia de suprafață, e foarte complicat. Înainte lucrau cu florăriile, deci câțiva ani buni. Mergeau, acum e vreo 2 ani, 3 ani, cam așa. Florările s-au axat pe plastice, pe ceramică. Ce ne-am dat noi seama e că e nevoie să schimbăm produsele, e nevoie să creăm produsele noastre, pe care numai noi să le vindem, pe care numai noi să le producem, dar care să fie create folosindu-ne strict de tehnica tradițională de lucru, pe fiecare tip de meșteșug. Da, și atunci de aici am pornit cu lucru cu designeri. I think like the countries we've been to before, like Vietnam and South Africa,
those crafts that we have been working with there are very strong and actually even developing and evolving. But here it feels like a lot of the knowledge is starting to disappear and getting lost because companies like IKEA sell a lot cheaper products here. So the crafts here becomes redundant. Și mai ridici două aici. Da. Și le ții ridicate, deci nu le mai lași jos, dar ridici pur și simplu 2 și 2. Și acum te uiți la ele și numeri. 1, 2, 4. Aia, ăla e răspunsul. Înțelegi? 4. Și așa, asta merge cu orice. Deci nu te mai gândești. Pur și simplu numeri. E o chestiune doar de numărat. Ai învățat să numeri până la 10, poți să aduni orice care face maxim 10. Doar făcând pe degetele la mână. Aia e tot. Nu trebuie să faci mai mult de atât. 2 de 10 face 20. Deci dacă tu ai 10 degete. 4, da? 4, și eu am 25, și eu 10 degete. 26, În total avem 20 de degete. 27, că sunt 10 ale tale plus 10 ale mele. 29, 30. 30. Înțelegi acum? E greu? Fii atent la mine. Greu? Da? E greu? Înțelegi cum aduni și cum numeri? Greu, what's that? Deci, tot timpul trebuie să te gândești că ai 10 degete. Da, la mâini. Și asta trebuie să te aduci. De mult. Da? De când mi-a spus mama că aici am 10 degete. E, și acum cu informația asta, că știi că ai 10 degete, poți să faci foarte multe lucruri. So it's somewhere in between, and in Sweden it's the complete opposite. The craftsmanship disappeared there like 100 years ago almost, it feels like, and no one is living out of their hands to make something. Adevărul doare, dar ăsta e cuvântul adevăr. I think it feels like I'm coming home when I come to Solly and his family here. It feels very openly, and I like it very much just to hang around here with Solly and his family. So that's very, very nice. I don't think we have experienced that somewhere else, like in that sense. I don't know. No, it's been extremely welcoming. Yeah. So we're very happy about that, of course. Solly, he works from a different perspective, and it's also very satisfying to see his way of working. But I think also that is what inspired us to make something together with Solly that might be some kind of really eye-catching object when he's done. Well, at least that's our ambition, to try and make something really interesting with his wicker weaving. Rupt. Is that broken? Yeah. Rupt. Deci schița asta am trimis-o la turnul Severin. Ăia acolo au făcut-o din fier. Zic că e aici. Au făcut-o din fier acolo. Și pe urmă au trimis-o cu mașina aici și acum moșu o învelește în răchită. Ai văzut că s-a apucat deja? Da, o plătește în ele. Exact, bravo. Și ăștia. Și ele au să vopsim acolo. Picioarele alea, vezi că sunt roz aici în poză. Trebuie să arate exact așa la final. Vrei să înveți tu asta? Da? Și de ce trebuie ca să înveți asta? Matematică. Multă matematică. Da, multă matematică. Deci trebuie să înveți foarte multă matematică. Nu merge așa. Nu te strângi cu creionul. Astea au niște dimensiuni perfecte, trebuie să fie totul perfect, înțelegi? Altfel nu se mai îmbină. 33. Nu, ăla de mic. 33. Asta e nou, asta deci n-am făcut. Pe structură metalică încă n-am lucrat niciodată. Acum sunt curios să văd. Well, this is the metal skeleton that you have seen outside, and we want to use this as a base for Solly's wicker weaving. And we also think that it's nice with the combination of metal and wicker. We try to add something to the wicker because
to do something new with some kind of lounge chair. You don't know what kind of chair. Some kind of character, like an insect or something. Yeah, it looks a little bit like an insect with 2 eyes, walking around on the ground. So it's a happy insect. It's a happy insect, yeah. Aș începe prima dată să vă spun că localitatea Cojuna derivă din cuvântul Coșocna. Este atestată de pe vremea romanilor, fiind ocna de sare. Despre etnia romă pot să spun că primele familii sunt datate din sfârșitul secolului al XVII-lea, începutul secolului al XVIII-lea, format din lăutari veniți pentru acel grof care exista în Coșogna să cânte la diferite evenimente ale acestuia. Aceste familii s-au integrat și au primit diferite locuri unde să-și facă o casă, au venit și alții, dar tot lăutari și așa s-a făcut familie. Au primit pământuri din partea grofului, femeile lucrau în agricultură, iar bărbații se ocupau de muzică în special. Din câte știu, în Ardeal n-au existat robi.
chiar ar renunța pentru că cam toți avem familii și copii. Pentru noi este foarte importantă, pentru că noi trăim din dansul acesta. Noi nu facem altceva decât dansăm. Dacă mi-a dat Dumnezeu darul ăsta, atunci cu ăsta mergem înainte. Că unde nu este tradiție, nu mai există popor, efectiv. Prin diferite proiecte încercăm, prin șansa a doua, să-și completeze minimul de studii sau prin diferite proiecte, recalificări și calificări în diferite domenii. Eu n-am putut obține actele numai prin ajutorul fundației este. Pentru că nu se fac cursuri pentru împletitură răchită. Nu se fac cursuri nicăieri. Cel puțin așa mi s-a spus la șomaj, unde am întrebat, nu se fac cursuri. Dar pentru a intra în prima fază la cursul ăsta, deci să poți să mergi să înveți să împletești nuiele, trebuie să ai studii minime. Ceea ce de foarte multe ori nu se întâmplă. Adică oamenii nu au studiile necesare pentru a putea merge la un curs și ca urmare a cursului respectiv să se certifice ei ca împletitori. Zic doar de împletitori în momentul de față, dar e la fel la toate tipurile de meșteșug. Și atunci, automat, nu pot nici să-și deschidă un PFA care să aibă ca obiectiv fix producerea și vânzarea de produse făcute în felul ăsta tradițional. Noi am încercat, deci politica școlii și în primul rând politica mea, atât ca consilier, atât ca și mediator, este să preîntâmpinăm abandonul. Să avem cât mai mulți tineri cu studii măcar medii, să termină o școală de arte și meserii pentru a putea deveni un model efectiv el. Din păcate, modelele pozitive sunt foarte puține în rândul romilor. Eu mă consider un model, dar prin acești tineri care sunt la ora actuală studenți, eu îi consider o realizare și ei sunt adevărații modele din Coșocna, efectiv. Lucrăm acum foarte mult pe multiculturalitate și ce apar acum proiecte sunt chiar pe multiculturalitate. Și atunci noi am găsit mai multe soluții. Prima soluție pe termen foarte scurt a fost să creăm niște cooperative meșteșugărești în care ei să se asocieze și cooperativele mai apoi să fie acreditate pentru a produce și a vinde astfel de produse, de astfel de obiecte tradiționale. Și, cum să zic, asta e o măsură pe care am luat-o începând cu 2011, am înființat mai multe cooperative și Zoli are o cooperativă în care este el și mai mulți membri a familiei sale, care le dă lor dreptul de a comercializa, de a produce și comercializa obiecte meșteșugărești. Pe termen lung, ce ne dorim să facem și am început foarte multe demersuri în sensul ăsta este să schimbăm legea. Adică vrem să schimbăm legea meșteșugului în așa fel încât meșteșugarii să poată fi certificați pe baza competențelor și pe baza cunoștințelor pe care ei le au. I guess we get more inspired by seeing someone work, because it's all about adaptation. You have an idea, but you always have to change it. Something, yeah, local culture and the crafts and the skillness in the craft, I think, and I don't know, really hard to. It's because we have our own tradition and we have worked a lot with wood, so we know how to work with wood. But apart from that, we don't really know anything about basket weaving beforehand, so we don't know the restrictions of the technique. So this is why we have to be here and watch him work to see, okay,
how do we need to change these ideas so that Solly really can work with them. But for Solly it was also difficult because he didn't have any examples of his work, because as soon as he makes something he sells it. So it's been hard for us to understand what's actually possible to make. The first thing we did here with Solly was, okay, let's try these simple geometric shapes and see can you make these and what does it look like when you make it. I think we had to start with that. Nu, după părerea mea, nu interesează să ajute pe ăștia mici statul român. Tot pe ea mare. Ăștia mici, mijlocii, ăștia de pierit. Dacă n-am un pic de susținere, și eu, că pot să zic că-s mic. Eu dacă n-avea susținere de la fundația asta, încă mă asigură cu materia primă, comenzi pentru vânzare, că ei fac piața de vânzare, lemnul pentru fiarbe, și aș fi pe nicăieri. Aș lucra și așa cu Ajutor social și noi. ajutor social, sau aș lucra așa la negru și asta e adevărul. Un mare nu se ascunde mâța în sac, chiar nu se văd. De la cine ai învățat-o, prieteni? Auzite, din furate. De furate. De aici un pic, de acolo un pic și asta e. Asta la șneamul. Am fost nevoit să învăț. Eram fără servici. Am pus soția în sat la soția. Aici era un combinat, nu era combinatul închis, deci nu m-au putut angaja. Așa că m-am bazat pe noiale. Am văzut niște răchite asta pe margine la un râu, la un pârâu. Că pe nevasta mea, tu mă duc să tai niște noiale. Ce faci cu ele? Am scris biletul. Eram sărat de pită. Da, mai întâi de nevoie. Păi, m-au luat, cam o zi întreagă m-au luat până ce m-am învățat cu noialele. Am lucrat numai din amintiri, când nu era taică-meu lângă mine, când am apucat prima dată să lucrez. Am lucrat după aceea, am lucrat și cu taică-meu până ce, cât o mai trăit.
luptăm, unul, pentru a stopa discriminarea cu privire la persoane de etnie romă, pentru că promovând meșteșugul tradițional și promovând cultura tradițională romă, care este foarte frumoasă, credem că o să schimbăm foarte multe lucruri în societatea din România. Și doi, ne dorim să creăm un oarecare nivel de bunăstare în comunitățile de meșteșugari tradițional romi, prin a crea o piață pentru produsele lor. Dorința ar fi, ar trebui mai mult sprijin din partea autorităților pentru lucrurile astea meșteșugărești. Pentru că sunt încă și aici la noi între romi care știu să facă cărămizi, dar dacă nu susținuți și n-au asta, nu am. Dar nu crezi că acum, cum e închisă fabrica asta de cărămizi de aici, zici că n-ar merge. Ce ne dorim în schimb este să nu devină o piață, adică să nu devină un bazar în care se vând produse, ci toate produsele pe care noi le comercializăm să fie produsele noastre, dezvoltate de noi, în colaborare cu un anumit număr de meșteșugari care se dovedesc de-a lungul timpului a fi oameni serioși, care pun preț pe meșteșug, care vor să, într-adevăr, să investească în chestia asta. Astăzi, mare majoritate pe asta se bazează pe profit. Că nu-i profit, la noi nu prea este profit, dar facem și din plăcere și, cum am mai zis, nu câștigi nu știu cât, dar nu te lasă să mor de foame. În primul rând și în primul rând, eu aș face un apel de a se stopa catalogarea. Noi vorbim, dacă vorbim prin religie, suntem creați după chip și asemănarea lui Dumnezeu. Dacă spunem că suntem buni creștini, ar trebui să ne ajutăm reciproc. În momentul în care catalogăm, am încercat să ajutăm pe acel om, ar fi o cea mai mare schimbare efectiv. Este foarte ușor să arăți cu mâna spre cineva, să-i spui, tu ești cine ești, dar nu încercăm niciodată să-l ajutăm să-l scoatem de acolo. Aș vrea să vă dau un exemplu. Vedem pe stradă s-a căzut pe jos un om beat. Imediat îl catalogăm, ni bețivan. Uită-te ce bețiv e omul acela și râdem de el. Dar niciodată nu ne punem întrebarea, de ce? Ce s-a întâmplat cu el? Sau dacă este bolnav, pentru că acel om este bolnav de fapt, suferă de alcoolism, dar îl lăsăm acolo în loc să-l ajutăm. Deci, așa este cu catalogarea asta. Noi dacă spunem rom, imediat spunem că, uite, un hoț, un cerșetor, într-adevăr că există. Dar să căutăm și modele pozitive din partea acestei etnii. Pentru că nu numai ei sunt modele negative. La fel se întâmplă și la celelalte etnii. Dar asta nu înseamnă prin prietenie, prin dragoste. Eu zic că etniile pot conviețui. Toți suntem cetățeni români, trebuie să respectăm legea și să fim modele efectiv, pentru că se întâmplă foarte multe în lume și suntem catalogați toți. Este cetățean român, dar e rom. Și acolo punem în ghilimele și asemănătoare. Meseria noastră a fost tradiția. Avem meșteșugari foarte mult. Fapt pentru care neamul acesta de rom este din mai multe neamuri de meșteșugari. Noi facem parte din lăutari, alții fac din argintari, alții din aurari, eu știu, ursari, slătari. Dar asta a fost meseria care o duc mai departe. Așa sunt tradiționalii noștri din Cojuna, Gaborii, care se ocupă cu tinichejirea. Ei altceva nu știu, dar sunt cinstiți. Și ca să fii cinstit este un lucru foarte mare. Și eu văd în asta un model pozitiv, să fii cinstit.